Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine v-am găsit! Sunt Sandu Scobioala și vă prezint știrile Vocea Basarabiei. În luna decembrie, Moldova Gaz va procura gaze naturale din Rusia la un preț de 785 de dolari pentru 1000 de metri cubi, anunță președintele Consiliului de Administrație al companiei moldovădești, Vadim Ceban. În noiembrie, Moldova Gaz a importat gaze de la concernul rus Gazprom la un preț de 820 de dolari pentru 1000 de metri cubi. Vadim Ceban a precizat că volumele importate rămân la cantitatea de 5,7 milioane de metri cubi de gaze pe zi și în luna decembrie. Dacă trendul de scădere a prețului de achiziție se va menține în următoarele luni, Moldova Gaz și-ar putea acoperi devierile tarifare acumulate în anul 2022, a mai declarat Ceban. La 25 de ani de când a fost creată Comisia Electorală Centrală, în Parlament urmează să fie aprobat în a doua lectură proiectul noului cod electoral. Guvernarea își dorește un cod electoral ce ar avantaja alegătorul, iar opoziția susține că aceasta încearcă să monopolizeze Comisia Electorală Centrală. Asociația Promolex, care monitorizează activitatea Parlamentului în perioada 2021-2025, susține că e nevoie de îmbunătățit prevederile codului electoral. Sunt lucruri care ne mulțumesc anumite partide. Este cazul să discutăm și în continuare dacă există anumite momente principale, dar nu să punem în discuție însuși faptul dacă avem sau nu nevoie de un asemenea cod. A menționat Nicolae Panfil, director de programe în cadrul Asociației Promolex, la emisiunea Puncte de Reflecție de la Vocea Basarabiei. Inclusiv astfel de mesaje au fost auzite sau au fost vociferate în cadrul celei discuții pe platforma respectivă, că, în general, pentru ce trebuie codul ăsta? Dar cu el să servească? Dar voi aveți nu știu care interese acolo ascunse? S-au vorbit mai mult din perspectiva minusurilor sau a riscurilor sau a lucrurilor rele, dar nu s-au scos în evidență, de exemplu, aspecte foarte necesare și foarte bune care se corectează în acest proiect de cod electoral. Fiind întrebat de jurnalista Valentina Ursu ce prevederi ale codului electoral ar trebui de îmbunătățit, Nicolae Panfil a spus că organizații internaționale au făcut mai multe recomandări la codul electoral și acestea trebuie respectate. În contextul procesului de aderare, dumneavoastră știți că acolo sunt vreo 9 puncte, dacă nu greșesc, care nouă ne-au fost recomandate sau solicitate fiind deplinite. Unul dintre care este reforma electorală. Deci, ca să se ia în calcul acele recomandări ale misiunilor internaționale de observare, ceva similar este formularea. Deci, asta se încearcă a face. Deci, în mare parte, proiectul codului electoral este unul bun, care vine să rezolve acele probleme. Sunt unele aspecte despre care ați vorbit și dumneavoastră. Da. Nicolae Panfil susține că reforma CEC este un pas foarte important și că Asociația Promolex susține și oferă sprijinul necesar în realizarea acesteia. Una din schimbările ce trebuie să se regăsească în noul cod este majorarea numărului membrilor comisiei. Poate spectatorii, telespectatorii nu cunosc, dar este de fapt doar 3 membri din 9 membri actuali ai Comisiei Electorale Centrale care lucrează permanent. Deci toți ceilalți sunt convocați doar în timpul alegerilor când avem și desigur că la multitudine de aspecte care trebuie soluționate sau cu care se lucrează în cadrul Comisiei Electorale Centrale, această reformă este binevenită. Deci e nevoie ca toți 9 membri să aibă mandat funcțional permanent. Permanentizarea este o parte. O altă parte este faptul că se reduce de la 9 la 7 membri pentru că dacă tot li se dă mandat permanent și lucrează permanent, cumva, adică acele persoane implicate vor avea mai mult timp să se dedice efortului și cred că s-au făcut calcule și au reieșit la ideea că trebuie să fie 7, deși și costurile trebuie să le luăm în calcul, că vor fi sigur că mai mari, dar democrația costă. Emisiunea poate fi urmărită integral pe site-ul voceabasarabiei.md, pe Facebook, dar și pe canalul de YouTube. Garanții de la stat. Cei care inițiază o afacere vor primi subvenții în mărime de 80% din cheltuielile necesare pentru inițierea afacerii. Suportul oferit de stat nu va depăși 20 de salarii medii pentru anul precedent. Anterior, erau compensate cheltuielile noilor antreprenori în proporție de 50% sau nu mai mult de 10 salarii medii. Aceleași măsuri vor fi aplicate și pentru inițierea unei afaceri în mediul rural și crearea locurilor de muncă pentru persoanele cu statut de șomer. Autoritățile vor să încurajeze pe șomeri să facă studii de formare profesională. În acest sens,
guvernul a aprobat majorarea bursei de studii de la 15% până la 35% din salariul mediu pe economie pentru anul precedent. Totodată a fost redus de la 18 până la 12 luni termenul de angajare și menținere a locului de muncă de către angajatorii care beneficiază de subvenționarea costurilor pentru crearea sau adaptarea locului de muncă pentru persoanele cu dizabilități. O mare parte dintre cetățenii Republicii Moldova consideră că Rusia apără Republicile Populare Donbas și Lugansk de atacurile Ucrainei sau că operațiunea militară specială rusă are drept scop eliberarea Ucrainei de nazism. Este una dintre concluziile sondajului sociologic prezentat astăzi de Institutul de Politici Publice. Astfel, potrivit sondajului, doar 38,3% din respondenți consideră că războiul din Ucraina reprezintă o invazie nejustificată în care nimeni nu a provocat Federația Rusă. 17,1% cred că Rusia apără republicile populare din Donbas și Lugansk de atacurile Ucrainei, în timp ce 15,1% sunt de părere că invazia rusă reprezintă o operațiune de eliberare a Ucrainei de nazism. Totodată, doar 36,2% din respondenți cred că Ucraina are dreptate în acest conflict militar, în timp ce 21,9% consideră că dreptatea e de partea Rusiei, iar 23,2% consideră că nimeni nu are dreptate. De asemenea, aproape o treime cred că Ucraina trebuie lăsată să se descurce singură în acest conflict fără niciun ajutor din exterior. 11,2% cred că armatele țărilor UE și NATO trebuiau să intervină de partea Ucrainei, în timp ce 33,8% sunt de părere că este suficient că aceste state au livrat Kievului armament și echipamente pentru a se apăra de atacul Rusiei. Continuăm cu alte știri. Românii de pretutindeni sunt în sărbătoare. La București și în marele orașe de peste Prut sunt organizate parade militare, depuneri de coroane pentru soldații care au murit în lupta pentru unirea provinciilor istorice românești, precum și alte ceremonii și manifestări socioculturale. Președintele Klaus Iohannis a depus o coroană de flori în memoria eroilor căzuți pe câmpurile de luptă pentru reîntregirea neamului românesc. Ulterior a fost ținut un moment de reculegere în memoria eroilor care s-au jertfit pentru unitate. În toate instituțiile militare din țară se arborează drapelul național, iar la bordul navelor maritime și fluviale se ridică Marele Pavoaz. Anul acesta, la parada militară, participă peste 1500 de militari. Sărbătoarea are la bază cel mai important moment din istoria românilor, Marea Unire din 1918. Politicienii români au început încă de la prima oră să transmită mesaje de la mulți ani cu ocazia Zilei Naționale. Încă de la ora 7, pe paginile rețelelor sociale ale președintelui Klaus Iohannis, a fost postat mesajul de la mulți ani, însoțit de un video. Și premierul român Nicolae Ciucă a transmis un mesaj pe Facebook. La 104 ani de la Marea Unire, ne găsim din nou într-un moment marcant al istoriei noastre. Un război în desfășurare la granița de est și un obiectiv național către care ne canalizăm toată energia, aderarea la spațiul Schengen. Avem astăzi datoria de a depăși orice diferențe de suprafață și a ne concentra eforturile pe atingerea obiectivelor de interes național, pe bunăstarea oamenilor, pe ziua de mâine. Să arătăm că 1 decembrie este cu adevărat ziua unității noastre, o zi a tuturor celor a căror inimă tresaltă în fața tricolorului. Ministrul Sănătății din România, Alexandru Rafila, scrie că sărbătorirea Zilei Naționale a României de la 1 decembrie este un moment de mândrie. A fost un an dificil, cu numeroase provocări pentru sistemul sanitar, dar și în plan economic și social. Poziția și implicarea României pentru gestionarea problemelor generate de războiul din Ucraina au întărit poziția țării noastre ca membru al Uniunii Europene și al NATO prin sprijinul acordat refugiaților și țării vecine. Aniversarea Zilei Naționale este și un prilej de decorare de către președintele României, a medicilor și altor colegi din sistemul sanitar care au muncit pentru ca pacienții români să poată fi îngrijiți cât mai bine. Le mulțumesc și respect pe toți cei ce lucrează cu seriozitate și cu dedicație în sistemul sanitar pentru sănătatea comunităților și a cetățenilor.
la mulți ani tuturor românilor și fie ca spiritul Marii Uniri să ne adune pentru realizarea proiectelor de dezvoltare și bunăstare a țării noastre. Secretarul de stat american Antony Blinken a urat la mulți ani României de Ziua Națională și a subliniat că 2022 este un an special, aniversându-se 25 de ani de parteneriat strategic între Statele Unite și România. În numele Statelor Unite ale Americii, felicit poporul român la sărbătorirea Zilei Marii Uniri și comemorarea unirii țării dumneavoastră în urmă cu peste 100 de ani. Le doresc românilor o zi națională foarte fericită și aștept cu interes să facem parteneriatul nostru și mai puternic în anul care urmează. Relațiile Republicii Moldova cu România cunosc în prezent o dezvoltare fără precedent, a menționat președinta Republicii Moldova Maia Sandu la recepția oficială oferită de Ambasada României în Republica Moldova. România este iubită aici, în Republica Moldova, pentru umărul pe care ne putem baza când ne este greu, pentru ajutorul imens și necondiționat oferit cetățenilor noștri, pentru susținerea puternică acordată aderării Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Lista este lungă. Pentru grădinițe, microbuze școlare, burse studențești, motorină, vaccin, ajutor umanitar, sprijin pentru modernizarea satelor, comunicare mai ușoară cu cei dragi datorită eliminării tarifelor de roaming, pentru susținerea adusă culturii din Republica Moldova. Astăzi pentru toți românii este o sărbătoare deosebită. Este Ziua Națională a României. Tocmai de aceea îndemnul meu este sincer și direct. Merită să prețuim această țară. Merită să-i fim loiali până la capăt. Merită să o iubim în fiecare zi. La mulți ani, România, la mulți ani, români, oriunde v-ați afla. Glorie celor care, prin mintea limpede și puterea sufletului, au făcut posibilă această identitate națională a României. Astăzi avem steagul României și steagul NATO. Militari români și militari din NATO vor trece din nou pe sub Arcul de Triumf. Nu este o simplă paradă militară, ci este un semnal al locului de unde venim și al direcției în care vrem să mergem. Ne arată trecutul și ne indică viitorul. Viitorul este complicat. Lumea este complicată. Dar avem în spatele nostru o idee națională, un proiect național. Și de acest monument al identității noastre ca români, vă spun tuturor, vă urez la mulți ani, să primenim proiectul național, să ne amintim de înaintașii noștri și să pregătim generațiilor viitoare un viitor mai bun. La mulți ani, România! Iar noi continuăm. Republica Moldova are perspectivă europeană și va deveni stat membru ale Uniunii Europene. Aceasta este certitudinea europarlamentarilor de la Bruxelles. Imediat ce autoritățile de la Chișinău vor îndeplini cele nouă recomandări transmise de Comisia Europeană în avizul privind acordarea statutului de țară candidată, Comisia va trebui să evalueze implementarea lor și să înceapă negocierile de aderare pe toate capitolele unde acest lucru este posibil. Parlamentul European continuă să fie instituția care sprijină perspectiva europeană a Republicii Moldova. Moldova este parte din familia europeană și este ajutată să devină membră cu drepturi depline a UE. Republica Moldova este mai credibilă decât oricând datorită faptului că președinta, guvernul, majoritatea parlamentară acționează pentru reformare în Republica Moldova, doresc relații strânse cu Uniunea Europeană. Și am fost impresionați de ritmul reformelor, inclusiv în domeniul justiției, având în vedere toate dificultățile de natură energetică și situația de la frontieră. Deci, în ciuda tuturor dificultăților, guvernul implementează cele nouă recomandări agreate cu Comisia Europeană, inclusiv reforma în domeniul justiției. Cetățenii Republicii Moldova se vor putea bucura de stat de drept, de o justiție corectă, independentă, economic și energetică, condiția fiind continuarea reformelor, iar schimbările din justiție sunt primordiale. Punerea pe făgaș a justiției e un proces de durată. Nu poți să o pui peste noapte. În primul rând, nu poți să creezi procurorii și polițiștii cu abilitățile necesare să urmărească, să detecteze, să probeze corupția. Nu-s ușor de creat. Trebuie să învețe, trebuie să se experimenteze,
trebuie să vrea ca procesul de reformă să înceapă, să aibă loc, toți judecătorii care exercită justiția în Republica Moldova să fie independenți, să-și facă treaba în mod profesionist, cei cu probleme de integritate să nu mai constituie o problemă pentru sistemul judecătoresc, să vină oameni bine pregătiți, corecți, cinstiți, tineri de pe băncile facultăților să parcurgă primele etape pentru a putea accede la poziții de procurori, judecători. E clar că există o înnoire a sistemului judecătoresc din Republica Moldova, de aceea și tensiunea la nivelul celor care au vrut să țină sistemul judecătoresc pe loc ani de zile. Experiența din România a arătat, viteza câteodată e mai înceată, dar direcția e clară. Pentru a spori securitatea aprovizionării cu gaze, UE a ajutat Republica Moldova să diversifice aprovizionarea și să creeze stocuri de gaze pentru situații de urgență sau cazuri specifice. Ultimele ajutoare anunțate de oficialitatea europeană se împartă în 100 de milioane de euro ca împrumut și 100 de milioane ca împrumut nerambursabil pentru achiziția de gaze. Alte 50 de milioane sunt ajutoare nerambursabile pentru bugetul Republicii Moldova în vederea compensării cheltuielilor ridicate pentru energie ale populației. De un an de zile deja, Uniunea Europeană ajută Republica Moldova cu tot ceea ce poate, în plus față de sprijinul financiar. Chiar la începutul crizei anul trecut, 135 de milioane de euro sprijin financiar pentru sectorul energetic. Mai mult decât atât, după cum știm, în trecut, Republica Moldova a achiziționat gaz doar din partea Federației Ruse. Deja de anul trecut, Comisia Europeană a ajutat Republica Moldova cu expertiză tehnică pentru ca Republica Moldova să dezvolte capacități proprii de achiziție de gaz din surse alternative. Contribuția diplomației externe la evoluția societății la nivel statal, dar și la nivel european, împreună cu susținerea și promovarea valorilor, continuă să ghideze activitatea Moldovei în viitor. Doamnelor, domnilor, știrile se încheie aici. Nu pierdeți principalul buletin de știri de la ora 18:30, prezentat de colegul meu, Octav Tarlapan. Rămâneți alături de Vocea Basarabiei, urmează datele meteo. Azi vremea rămâne stabilă, fără schimbări esențiale. Vântul suflă din est, slab la moderat, presiunea atmosferică este înaltă. 25 grade se înregistrează în partea de nord a țării, în centru sunt 3-6, iar maximele ating la sud 7 grade Celsius. Temperatura medie în capitală este de 5 grade. Trecem în regiune. La București și la Iași, termometrele indică câte 4 grade, iar la Kiev minus 1. La Roma sunt 13 grade, iar la Atena sunt înregistrate 17 grade. La Paris, 9 grade, Londra și Bruxelles câte 8 grade, Madrid 13 grade, iar la Berlin 3. Doamnelor, domnilor, așa arată vremea potrivit datelor Serviciului Hidrometeorologic de Stat.